Eu sper foarte mult cetățenii să vadă situația reală și să pună interesul Republicii Moldova pe primul loc. Moldova pe primul loc. Ori noi vedem foarte clar partidele care le joacă actorii politici din Republica Moldova. Vedem PASU și Maia Sandu joacă partida von der Leyen, partida Creblino joacă PSRM-ul și Alternativa și concurează între ei. Noi trebuie să fim partida Moldova first, not von der Leyen first or Russia first. În același timp, evident, vedem care este elementul comun din cei care fac parte astăzi din acest bloc care a fost creat. Apropo, să vedem cât de fiabil acest bloc va fi dacă va ajunge până la alegeri. Prezența domnului Mart Caciuc, tot respect pentru domnia sa și experiența care o are, demonstrează niște afinități, niște legături, poate niște condiții, dar noi avem ca partid sarcina de a lupta pentru a obține un scor foarte bun și discuțiile cu membrii echipei noastre, discuțiile cu cei independenți din teritoriile Republicii Moldova, care vin la noi, aderă la partid, noi creștem și cred că mișcările respective ne deschid nouă culoarul de activitate și suntem deschiși pentru a discuta, apropo, cu partidele, să nu zic autentice, cum PASU iarăși a denigrat cuvântul autentic, cei care își pun interesul Republicii Moldova în primul rând. Nu pun interesul cuiva. Deci nu execută indicațiile, nu este influențat din afară. Cei care, într-adevăr, vor să schimbe lucrurile în Republica Moldova, fără influențe străine, nu înseamnă izolat. Da? Deci noi comunicăm cu toții, dar vă zic că avem discuții și cu alți actori politici din Republica Moldova care vor să vină în echipa noastră. Salutăm pe toți, discutăm cu toți și dacă, într-adevăr, discuțiile vor pune Moldova pe primul loc, noi suntem gata să ne mișcăm liderul înainte. partidului nostru, Renato Usată, discutați, fiindcă el în campania electorală prezidențială a mers cu acest slogan doar pentru Moldova și în continuare Este o diferență doar pentru Moldova și Moldova pe primul loc. Dacă spui doar pentru Moldova, înseamnă că faci o izolare. Deci doar pentru Moldova. Atunci când discuți cu europenii, atunci când discuți cu rușii, cu americanii, tu spui doar pentru Moldova. Adică în negocieri, când spui că ești doar pentru ceva, înseamnă că ești împotriva. Și respectiv este un zero-sum game, adică unul câștigă, altul pierde. Noi spunem Moldova pe primul loc, cum văd eu acest slogan, atunci când discutăm cu europenii, noi negociem. Noi nu spunem că doar pentru Moldova să fie bine. Trebuie să fie un interes comun, fiecare face un compromis și ajunge la un numitor comun. Dar eu, în negocierile cu Uniunea Europeană, voi pune Moldova pe primul loc. În negocierile cu Federația Rusă, dacă va fi cazul, vom pune Moldova pe primul loc. Exportatorii noștri, diaspora noastră, în negocierile cu americanii vom pune cel puțin Moldova pe primul loc, fiindcă în ziua de astăzi vedem foarte clar că este o izolare față de americani.